Mulțumesc și este un nou episod din Tumor Distrain sau așa ceva. Nu place cum să citește asta. Îmi lăsați comentarii. Și da, înainte să începem episodul vreau încerc să-i fac o promovare scurtă lui Vlad Andrei Chiria, care e 12 abonați, face o treabă destul de bună. Și da, vreau să vă abonați la el, să-i dați un like, să-i mai share-uiți și lui acolo. Da. Hai să trecem peste această promovare scurtă și să dau drumul la episod. Am pregătit o jocată. Hai! Mergi, moții. Hai jos. Nu știu, vreau să stau. Ce față arătoamă. Încă mai sunt întregi. Încă mai merge. Cred că trebuie toba, dar nu-i nimic. Toți știu că motorii de teren au nevoie de 2 tobe. Da, s-am cam găsit asta. Ce-mi iese? Păcat. Vezi, mă duc din first person. N-am făcut nimic din first person. Este să încep cu mașină, poate acesta e de mașină. Ia să încercăm cu cicanul ăsta. Plec. Zboară, puiule, zboară! A zburat de s-a desfăcut. Ia să ce reiese acum? Da. Hai încercăm o altă mapă, mai mult. Sper să nu-mi iau copyright pe asta. Și da, fraților, am văzut la intro-ul nou. Nu. Pauză la video un pic. Scuze pentru asta. Da, fraților, despre intro-ul meu nou. Pardon. Am auzit că trebuie să-mi pun numele. Dar eu nu vreau să-mi pun numele la ăla. Eu vreau să-l las dead. De obicei. Nu-i vina mea, domnule. Dacă mai e poliția, nu-i vina mea. What the fuck. Vorbește mama la telefon cu tata. Hai, frate, să fii serios. Să mai lăsați în comentarii jocuri pe care vreți să le fac. Că eu le citesc în fiecare zi comentariile. Dar eu ce morți mă să nu mai scriu. Dracu. Mamă. Sper că nu se aude pe fundal când vorbește mama. Am trecut de mașină. Serios!
bine. Nu oricum filmez. Mama, iarăși. Serios. Sunt demon. Mamă, e bombă dacă zic. Mai strict. Oh my god, din shit. Bă, tu nu știu că... Deci, amice, cel care vrea să facă Indra, așa lăsați-l în pace. Nu vă place, nu vă place, săriți peste Indra. Hai să sărim peste asta. Să trecem la o mapă. Nu, uitați! Beton. Nu vedem nimic. Pe aici. Așa. E good luck. Da, urmărește poliția. Deci o să-mi personalizez în place să pun numele lui asta. Nu mă judecați și vă dacă v-ar place ceva basta. Și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, share și subscribe. Și până data viitoare.